Președintele țării și liderii politici au votat încă de la primele ore ale dimineții. Fiecare a explicat pentru ce votează. Este o zi extrem de importantă astăzi. Avem șansa, aș zice eu, chiar istorică, de a alege un parlament mai bun, un parlament care realmente se ocupă de problemele românilor și un parlament care face legi bune pentru România. Este însă extrem de important să mergem la vot. Alegerile nu se câștigă în sondaje, alegerile se câștigă la urne și este între timp foarte clar. Fiecare vot contează. Așadar, dragi români, astăzi este foarte important. Vă rog, mergeți la vot. În ce mă privește, mi-am exercitat dreptul de vot și am votat pentru dezvoltarea României. Am votat pentru o Românie dinamică, modernă, o Românie încrezătoare în forțele sale, o Românie care să fie respectată la nivel internațional. Am votat pentru reforme substanțiale, am votat pentru o orientare euroatlantică clară a României, de asemenea am votat pentru un plan de dezvoltare care să permită saltul pe care România îl merită. Sunt probabil alegerile în care opțiunile sunt cel mai clar definite. Stânga vrea să ducă bani în consum, dreapta vrea să ducă bani în dezvoltare. Opțiunea mea este pentru dezvoltarea țării și nu pentru consum. Trecem prin una dintre cele mai dificile situații prin care a trecut țara noastră în ultimii 100 de ani și invit pe toți cei care își iubesc țara să vină astăzi la vot. Votul dat astăzi este un act patriotic. Mi-aș dori enorm să votați cu inima, cu încredere și să vă gândiți la viitorul țării. Cu acest gând am dat și eu acest vot, din dragoste pentru țară. Vreau să, în 2021, să ieșim din criză. De asta am votat și pentru oameni care știu să facă lucrul ăsta. Astăzi am votat cu gândul că democrația noastră este pândită de un mare pericol, și anume acumularea puterii în mâna unui singur om. Tentația spre totalitarism există de secole și de milenii. Totalitarismul nu este numai de stânga. Cei din generația mea am trăit în perioada comunistă și am suferit din acest motiv. Nu aș vrea ca generația de astăzi și generația de mâine să se regăsească în același sistem politic în care o persoană decide totul. Am votat astăzi pentru ca românii să-și ia viața înapoi. Am votat astăzi pentru ca de mâine România să aibă un plan concret și specialiștii capabili pentru gestionarea pandemiei și a crizei economice. Votam pentru dezvoltarea României și a Bucureștiului. România și București au o oportunitate extraordinară prin acești 80 de miliarde de bani europeni care vin. Am votat pentru colaborare și pragmatism. Pentru că pentru București e foarte important să existe colaborare cu autoritățile centrale. Și pentru România, în general, urmează 4 ani fără alegeri și e important ca autoritățile centrale să fie capabile să aibă un dialog cu autoritățile locale. Aștept ca să avem un guvern stabil și în următorii ani să facem treabă. Asta este cel mai important, să putem să facem treabă. Iar fără sprijinul guvernului, și după cum știți, în București este destul de greu. Este foarte important ca oamenii să vină la vot. Timp de aproape 4 ani nu vom mai avea vot. Sper să nu mai avem voturi, să nu mai avem instabilitate politică și să avem un guvern cât se poate de stabil, care să fie aproape de autoritățile locale. În primul rând, cu gândul că trebuie să participăm la vot. După cum ați văzut, procedura de vot este sigură, nu prezintă niciun fel de probleme de punct de vedere al îmbolnăvirii.
În al doilea rând, cred că cel mai important este ca în sfârșit oamenii să voteze pentru profesionalism, responsabilitate și modestie. Am votat și de data aceasta pentru oameni noi în politică, oameni care nu-și doresc hoția sub nicio formă a ei, oameni care merg în Parlamentul României ca să construiască și nu pentru privilegii, privilegii care de altfel trebuie date deoparte, pentru că e momentul să apropiem Parlamentul României de societatea românească și împreună să facem schimbările pe care le dorim. Am votat pentru credință în România, pentru credință în țara noastră, pentru credință în bunul Dumnezeu, pentru credință că în sfârșit, după 30 de ani, poate ajungem să avem și noi politicieni buni, demni, patrioți, oameni dedicați oamenilor care să facă cu adevărat ceva pentru țara noastră. Am votat astăzi cu credința că Moș Nicolae și rezultatul votului va aduce românilor un trai mai bun, va aduce o dragoste între oameni, va aduce profesionalism, va aduce o mare schimbare, o schimbare astfel încât corupția, ipocrizia, minciuna, înșelăciunea să nu aibă loc în țara noastră.